De ce ai ales să spui o poveste prin ochii unui narator, copil, o fetiță de 7 ani născută la câteva luni după explozia de la Cernobâl? O să-ți răspund la această întrebare, dar îmi place mai mult să insist asupra ceea ce deja tu ai punctat înainte, și anume infuzia cărții cu foarte mult material care vine din lumea animală sau vegetală. Mie mi-a plăcut în această carte și m-a ajutat extraordinar de mult naratorul, și o să răspund astfel și la întrebare. Naratorul, fiind copil, vede lumea într-un fel magic, pe de o parte, are altă percepție asupra realității decât adultul obișnuit, gândește în dihotomii, binele, răul, sunt lucruri esențiale, sunt extreme între care ea trebuie să alunece, deși își dorește să alunece mai mult în partea binelui și dacă se bate deloc între răului. Și în plus, copilul mai gândește în funcție de cunoștințele lui, care sunt cunoștințe amestecate, care amestecă basmele. De exemplu, în cartea apar, în afară de animale, apar multe personaje de basm și alte ființe pe care și le construiește ea în imaginarul ei pentru a putea supraviețui în anumite situații, pentru a putea depăși anumite contexte îngrozitor de traumatice, pentru a putea merge mai departe. Cartea este împărțită în 3 capitole, Tutuana și Drugă, Tutuana și Druga. Sunt numele celor 2 păpuși cu care se juca Agustina în copilăria mică și cu care se identifică pe rând și sunt de fapt acea dihotomie bine-rău despre care vorbeai ceva mai devreme. Tutuana este binele, foarte pe scurt spus, și Druga este răul. Dar de unde aceste nume? Vine cumva din fondul regional, din subdialect, unul dintre aceste cuvinte. Drugă vine mai precis din limba bunicii mele. Bunica mea, într-un sat din mijlocul munților Rodnei, când voia să spună că ești neîngrijită sau că n-ai avut destulă atenție în ceea ce te privește sau poate că ești leneșă, spunea ești ca o drugă. Celălalt cuvânt, tutoană, este un cuvânt inventat și cumva, în mod frumos, aș spune eu, îl datorez tot bunicii mele, care la un moment dat, având în copilăria mea grijă de mine, eu am stat un an, am petrecut un an cu bunicii mei, când eram în clasa a 3-a, iarăși inventa cuvinte. Era un om care inventa cuvinte ca să-ți exersezi cu aceste cuvinte diverse abilități, fiind de imaginație. Am învățat multe de la bunica. Ioana Nicolae, însăți te-ai născut aproape de Cernobâl, la St. George Bay, într-o familie cu mulți copii, la fel ca Agustina. Ce ai lăsat să treacă în literatură din povestea ta personală? Eu vorbesc mereu de autenticitate în scrisul meu și cumva, după un timp de practicare a scrisului, îmi dau seama că eticheta aceasta pe care mi-am pus-o singură și rămâne, este ceva asumat. Aș putea chiar să spun despre un grad zero al autenticității, cumva în volumele mele inițiale, să mizam foarte tare pe asta în volumele de versuri, astfel Nordul este și dedicat integral fraților.